Salutare! În acest episod vom vorbi despre ingredientele pe care le folosim în bucătărie. Cel mai important lucru este să ne antrenăm papilele gustative, ca să avem succes atunci când gătim pentru invitații noștri de acasă sau când gătim pentru clienți în restaurant. Și asta se face doar antrenând, doar exersând. Trebuie să cunoaștem cele 5 gusturi. Gustul sărat, gustul dulce, care poate să fie miere, sirop de arțar, zahăr rafinat sau nerafinat, gustul acru, care poate să fie lămâie, lime, oțet, gustul amar, avem ca exemplu andivă, sau gustul umami, care cel mai bun exemplu este parmezanul sau sosul de soia. Fructele. Ele se folosesc pentru a da gust și aroma preparatelor. De exemplu, citricele se folosesc pentru a da aciditatea preparatului. Fructele se folosesc în formă proaspătă sau confiată. Avem aici câteva exemple de prune negre, caise, goji, stafide, agrișe și roșii uscate, care teoretic sunt tot fructe. Fructele de pădure se consumă ca atare, se folosesc în desertul sau în prepararea sosurilor. Fructele exotice, la fel, putem să le consumăm ca atare, să le folosim în prepararea sosurilor, dar și la marinarea cărnurilor pentru a le frăgezi și a ataca textura cărnii. Trebuie să fim foarte atenți la alegerea fructelor exotice, pentru că ele vin din alt continent la noi în Europa. Există posibilitatea că atunci când le achiziționăm din market, ele să fie crude. Deseori oamenii fac greșeală și aleg fructele care sunt cele mai frumoase și tari. Cum ne dăm seama când un fruct este copt? Trebuie să fie moale la atingere și să aibă un miros mai intens. Cum ne dăm seama, de exemplu, că o rodie este roșie înăuntru și coaptă? După cum vedeți aici, avem o rodie, pe partea asta e mai roșu, pe partea asta e mai alb. Partea asta mai albă demonstrează că culoarea roșie a rodiei este în interiorul ei. Dacă alegem o rodie foarte roșie, asta înseamnă că bobițele de rodie vor fi albe pe interior. Merele și perele sunt fructele care sunt folosite deseori în prepararea vinegretelor, dressingurilor de salată împreună cu oțet. Fructele le mai putem folosi și pentru decor. La capitolul legume, preferatele mele sunt rădăcinoasele. Ceapă este legumă care stă la baza oricărei tocănițe, supe, ciorbe. La capitolul cartof avem mai multe variante. Cartoful galben, cartoful roșu, cartoful dulce. Diferența între soiurile de cartofi este textura lor și cantitatea de amidon. Pentru asta anumite tipuri de cartofi se folosesc pentru prăjit, altele pentru copt, unele pentru piure. Și morcovul se găsește în mai multe variante. Aici avem câteva variante de baby morcov, mov, galben și portocaliu. Ghimbirul, care este un rizom foarte aromat, el se folosește în cantități mici. Cantitățile mari pot dăuna grav sănătății. Varză albă, varză roșie. Diferența între cele două verze este faptul că varza roșie este un pic mai tare, se folosește mai mult la gătit, iar varza albă se folosește crudă în diferite forme, mai mult în salate. Țelina se folosește deseori în prepararea supelor și ciorbelor, împreună cu ceapă și morcov, bineînțeles și albitură. Legumele verzi. Avem câteva exemple de legume verzi, castraveții, care se folosesc în mod normal în formă crudă sau le putem folosi marinate în oțet sau sos de soia. Brocoli, o legumă foarte nutritivă pe care putem folosi blanșat câteva minute, după care sotat. Sparanghelul, care este cea mai scumpă legumă în foarte multe regiuni din lume, este o legumă foarte crocantă și gustoasă. Se poate găti foarte simplu, blanșat, după care putem să-l tragem în tigaie cu unt sau putem pur și simplu să-l facem pe grătar sau în cuptor. Vinetele. Ele se găsesc în diferite forme și mărimi în market. Avem și variantă vânătă albă sau vânătă galbenă. Deși există foarte multe tipuri
de vinete, ele în general se gătesc în aceeași formă. Putem să facem diferite tipuri de salate din ele, salate reci sau calde. Un foarte bun prieten al vinetei este usturoiul. Aproape în orice combinație, vânătă și usturoiul funcționează. Pentru a evita aciditatea gastrică creată de usturoi, scoatem inima usturoiului astfel. Ciupercile. Ele se găsesc în diferite forme, culori și mărimi. Aici avem câteva exemple: ciuperci champignon alb, ciuperci champignon brun, ghebe și pleurotus. Diferența între aceste ciuperci este textura și aroma lor. Ciupercile pot fi folosite și în formă deshidratată. Avem aici o variantă de ciuperci shiitake și ciuperci mun sau urechi de lemn. Eu le prefer proaspete pentru că au gust și aroma mult mai intensă. Ardei. La fel, și ardei se găsesc în diferite forme și culori. Aici avem câteva variante de ardei gras, roșu, verde, două tipuri de galben, după cum vedeți. Avem aici câteva variante de chili. La fel și roșiile se găsesc în diferite forme și mărimi, după cum vedeți aici. Avem roșii cherry și diferite tipuri de roșii, unele mai aromate, altele mai puțin aromate, unele au o pulpă carnoasă, altele au mai multe semințe și se folosesc în diferite scopuri. Verdețuri și salate. Preferatele mele sunt aceste minunate plante. Avem busuioc, mentă, coriandru, care este foarte asemănător cu pătrunjelul. Aici avem două variante de pătrunjel, pătrunjel normal, pătrunjel creț, tarhun, mărar, dar mai avem o categorie de verdețuri aromatice care au un gust și o aromă intensă, precum salvia, rozmarinul, cimbrul și oregano. Acestea se folosesc pentru a aromatiza și a da un plus de gust preparatelor culinare atunci când marinăm carnea sau pentru prepararea sosurilor și aromatizarea uleiurilor. La capitolul salate avem o varietate largă de culori, forme și texturi. Avem aici o salată iceberg care este foarte crocantă. Avem o salată radicchio care este amăruie, la fel și andiva care intră în categoria de gust amar. Lângă salatele noastre avem și minunatul apio și feniculul, care este un aliment foarte aromat, de asta nu trebuie să-l folosim în cantități foarte mari în preparate. Microplantele se mai numesc și vlăstari și în această formă ele sunt mai nutritive de zeci de ori decât plantele adulte. Ele pot fi consumate ca atare sau în salate și se pot păstra în frigider timp de 4 sau 7 zile. Le ținem în frigider la întuneric pentru a încetini creșterea, dar trebuie să le udăm înainte de a le introduce în frigider. Aici avem câteva variante de microplante: măcriș verde, ridiche verde, ridiche roșie, floarea soarelui, brocoli și preferata mea, mazăre. Dacă nu le recunoaștem după formă, e simplu. Rupem o bucată, gustăm și vom simți exact gustul de mazăre în cazul nostru. Cerealele. Aici avem o varietate de cereale care pot fi folosite ca atare, ca și fel principal, sau pot fi folosite în diverse preparate ca și garnitură. Avem câteva variante de fasole: fasola roșie, fasola albă, fasola neagră, fasola pestriță. O rudă apropiată este lintea. Aici avem câteva exemple: linta verde, linta galbenă și linta roșie, care se găsește în diferite forme, așa boabe sau fulgi. Și putem spune că are cel mai mic timp de gătire dintre cele exemplificate. Năutul este cel mai des întâlnit în bucătăria orientală și se folosește în diverse supe, mâncăruri gătite și salate. Dar în România cel mai des întâlnit este la hummus și falafel. Arpacașul și ovăzul sunt două exemple ale cerealelor care sunt bogate în fibră. Se găsesc în diferite forme, așa forma naturală și în formă de fulgi, sau se procesează în continuare devenind făină. Aici avem și câteva variante de făină. Avem făină albă, făină de năut
sau făina de orez, care se folosesc în diverse preparate culinare de patiserie sau de cofetărie. Cel mai des sunt folosite în brutărie. Există foarte multe tipuri de orez. Aici avem două exemple de orez basmati și orez pentru sushi. Este considerat garnitura de bază în toată Asia, cum și mălaiul este considerat garnitura de bază în România alături de cartofi. Cuscusul este un aliment extrem de ușor de gătit, necesitând doar o parte apă la o parte cuscus sau, ca să dăm un gust mai intens, putem să folosim un stoc de pui, stoc de vită sau de legume și putem să adăugăm un plus de textură adăugând diferite legume precum ceapă, țelină, morcov, apio sau verdețuri. Pezmetul se găsește în diferite forme. Aici avem câteva exemple de panko, pezmet granulat auriu și pezmet fin de pâine. Uleiul. Un factor important în alegerea uleiului este punctul de ardere. Punctul de ardere reprezintă temperatura la care un ulei își pierde valorile nutriționale, se degradează și devine nociv. De exemplu, punctul de ardere al uleiului de floarea soarelui nerafinat este de 107 grade, pe când la cel rafinat este de 232 de grade. Indiferent de tipul de ulei, cel nerafinat are temperatura de ardere mai mică și cel rafinat o temperatură de ardere mai mare. Prin urmare, atunci când vrem să prăjim ceva, folosim ulei rafinat, iar cel nerafinat, procesat la rece, îl folosim în salată. Totodată, la orice tip de ulei, cel presat la rece are o aromă și un gust mai intens. Astăzi, în marketuri găsim diferite tipuri de ulei, precum uleiul de soia, uleiul de dovleac, uleiul de in, uleiul de rapiță, cu diferite proprietăți pentru organismul uman, dar preferatul meu rămâne uleiul de sâmburi de struguri. Pe piață se găsesc diferite tipuri de oțet. Aici avem câteva exemple. Avem oțet de mere, oțet de vin roșu, există și oțet de vin alb. Aici avem două variante de oțet cremă balsamică. Aici avem cremă balsamică neagră, aici avem cremă balsamică albă, oțet balsamic păstrat în butoi și aici avem un oțet balsamic cu aromă de trufe. Vinurile se pot folosi la fel ca și oțetul în preparatele culinare pentru a da aciditate. De asemenea, se folosesc și pentru prepararea sosurilor, dar și pentru marinarea cărnii. Ele se găsesc în variantă alb, roze sau roșu și se împart în 4 categorii mari: sec, demisec, dulce și demidulce. Important de știut este că vinul alb se asociază și se folosește în preparate cu carne albă, pește sau fructe de mare, vinul roșu la preparate cu carne roșie, vinul roze se poate folosi și, dar pentru desert folosim vin alb sau roșu dulce. Noi folosim în bucătărie ca ingredient și, bineînțeles, pentru o inspirație câteodată. Condimentul este o substanță a plantelor, al căror conținut natural de gust și miros aromatic se folosesc în prepararea produselor alimentare de toate tipurile. Despre condimente vom vorbi într-un alt episod. Sarea se găsește în diferite forme și este considerat cel mai important potențiator de gust, totodată are rol și de conservant. Zahărul se folosește în preparate pentru a îndulci și a regla aciditatea. Asta a fost o prezentare generală a ingredientelor cu care ne vom juca în următoarele episoade. Dacă v-a plăcut, să nu uitați de share, like și activați clopoțelul.